Aproape de sfârșitul lunii iulie, constructorii care se ocupă de proiectul reabilitare luminatului public la artera principală a municipiului Suceava au reușit, după mai multe întârzieri, să aducă o parte dintre stâlpii care trebuie montați. De atunci și până în prezent, însă, muncitorii au reușit să monteze puțin peste 10% din totalul stâlpilor. Am început refacere partea de pavaj și pregătim partea de refacere la asfalt, ca săptămâna viitoare să începem să turnăm și asfalt. Câți stâlpi aveți puși? Până acum sunt 20 de stâlpi, aici avem o întârziere de 10 zile la stâlpi. Restul stâlpilor vor veni să încarcă joi, deci luni vom avea aici. Constructorii susțin că în ceea ce privește restul execuțiilor sunt în grafic. Astfel, aceștia au declarat că la montarea liniei electrice în subteran mai au de realizat circa 500 de metri din cei 24 de kilometri care au fost în total. Reprezentanții firmei au mai precizat că în cursul acestei săptămâni vor fi aduse și o parte din corpurile de iluminat, mai exact 55, și se va trece la montarea acestora. Viceprimarul Lucian Hașovski le-a reproșat constructorilor că execuțiile de refacere a trotuarelor sunt prea lente și le-a atras atenția să aducă mai multă forță de muncă, mai ales că la acest proiect este vorba de cel mai întins șantier din oraș și cauzează mult disconfort. Vom avea și noi mai mulți inspectori pe teren să-i grăbim să refacă, să readucă la starea inițială și, bineînțeles, să reducem din acest disconfort al cetățenilor. Într-adevăr, încă nu au avut asfalt, vor asfalta zona, cel puțin acolo unde sunt trotuarele asfaltate, unde nu sunt pavele, mă refer aici la Calea Unirii, dar în celelalte zone unde sunt pavele s-a putut lucra și, din păcate, rezultatele nu sunt cele care trebuiau. Am spus, vom avea mai mult control zilele acestea în teren și sperăm noi, împinși de la spate, acești constructori să respecte graficul.